Mă bucur să vă salut și să vă spun bun regăsit aici, între noi mamele. În fiecare zi ne confruntăm cu provocări, descoperim bucurii și ne străduim să fim acolo pentru copiii noștri în cele mai bune și în cele mai grele momente, iar aici este locul unde împărtășim experiențe și căutăm soluții. Așa cum bine știți, începem fiecare ediție cu un mesaj primit de la una dintre mamele care urmăresc această emisiune. Iată ce ne-a scris Monica și ce ne întreabă. În urmă cu câteva luni, după multe insistențe și ca să îi satisfac curiozitatea, i-am permis fiicei mele să doarmă peste noapte la o bună prietenă, apoi, la scurt timp, am mai participat și la o petrecere în pijamale. De atunci, cred că săptămânal avem discuții pe tema aceasta, pentru că își dorește ori să primească prietene în vizită, ori să meargă ea la ele peste noapte. Refuzurile se lasă cu plânsete și certuri. Sinceră să fiu, eu nu prea sunt de acord cu aceste vizite peste noapte. Dacă este o ocazie foarte specială sau este o situație de forță majoară, înțeleg. Dar altfel, cred că fiecare ar trebui să-și petreacă noaptea în propriul cămin. Oare sunt eu prea restrictivă? M-ar ajuta mult și părerea voastră. Acesta este mesajul de la care vom porni discuția de astăzi, însă acum vreau să aflați și care sunt invitatele mele de astăzi. Cristina Ișvan, de profesie jurnalist și psiholog, și-a dorit de tânără copii, dar bucuria de a deveni mamă a fost umbrită de teama și emoția de a fi mamă de gemeni. Carina și Marc s-au născut în septembrie 2008. În ciuda provocărilor întâmpinate, Cristina spune că cei doi copii ai ei sunt cel mai frumos dar pe care l-a primit de la Dumnezeu. Astăzi se bucură din plin de adolescenții ei și este convinsă că ce e mai frumos de acum urmează. Cristina Moisan este de profesie traducător. Bucuria întemeierii unei familii a venit la pachet cu provocarea de a crește 3 copii: Luca, Ruxandra și Victoria. Sportul, muzica, natura, călătoriile sunt activități care îi unesc și creează amintiri de neuitat. Deși anii se scurg prea repede, Cristina își dorește ca Dumnezeu să-i dea înțelepciune de a descoperi talentele cu care sunt înzestrați cei 3 și de a-i îndruma în alegerile pe care le-au de făcut. Cristina Moisan, Cristina Ișvan, bine ați revenit, mă bucur că sunteți astăzi împreună cu noi. Mulțumim de invitație. Mulțumim. Un subiect tare drăguț pentru copii, dar provocator pentru noi părinții, pentru că nu de fiecare dată suntem pe aceeași lungime de undă cu copiii noștri. Însă aș vrea să vă întorc un pic în copilăria voastră și să-mi spuneți dacă părinții vă permiteau să dormiți pe la prieteni sau vă permiteau să aduceți alți copii care să rămână la voi peste noapte. Ce amintiri aveți legate de subiectul acesta? Eu am locuit la casă, de spațiu aveam, dar singurele interacțiuni de felul ăsta pe care mi le amintesc și mă refer acum până în clasa a 8-a, erau cu verișorii, adică dormeam la verișori sau veneau verișoarele la noi, și la bunici. La sora bunicii, care a fost ca o a doua bunică, mă rog, în Ardeal, unde mergeam și dormeam. În schimb, în liceu am mai avut cu colegele de clasă sau cu prietenele. Deci a fost în cadrul familiei, să spun așa, cam până prin clasa 8-a. Nu solicitai tu lucrul acesta sau nu era contextul de așa natură? Nu mi-aduc aminte de vreo ocazie, sau poate am uitat. Ce-i drept. Da. Cristina? Eu nu aveam spațiul necesar să primez musafiri. Împărțeam camera și patul cu sora mea, așa că nu prea aveam loc de persoane în plus. Deci nu mi-aduc aminte să fi primit foarte, poate tot așa cum spune și Cristina,
foarte rar, deci chiar nu mi-aduc aminte. În schimb, eu mergeam să dorm. Da? Aveam câteva prietene care erau singure la părinți. Una era chiar o vecină de-a mea, o alta era o prietenă bună de la biserică și mergeam destul de des la ele. Dar ele erau singure la părinți. La noi acasă nu era spațiu de primit așa musafiri, copii peste noapte. Și eu mi-amintesc că aveam o prietenă bună, tot așa de la biserică și din când în când rămâneam la ea peste noapte, am petrecut chiar și o vacanță împreună și am amintiri foarte plăcute. Experiența a fost foarte faină pentru că avea o familie foarte frumoasă și făceam tot felul de activități. Atmosfera de la ei din casă era una care mie îmi plăcea foarte mult și de asta pentru mine a rămas o amintire drăguță și n-am o problemă cu treaba asta. Vreau să văd dacă voi îi lăsați pe copii să meargă peste noapte la prieteni. Credeți că astfel de experiențe sunt benefice sau mai degrabă riscante pentru copii? Completare la experiența personală. Eu, după ce am terminat liceul, am plecat și am stat la gazdă. Și am stat cu fete și am dormit cu multe fete în camere, în pat. Am tot schimbat colegele, deci cel puțin 4 ani de facultate. Am avut multe experiențe de a dormi cu diverse... Nu trebuia să le mai chem la tine acasă. Nu aveam nevoie să le mai chem la mine acasă. Asta ca o completare la ceea ce ai spus. În ceea ce privește ce se întâmplă acum cu copiii mei, la noi, da, ușa este larg deschisă, din fericire... Și nu se închide seara. Da, se închide, dar după ce suntem în siguranță toți în casă, la noi în casă se practică vizitarea aceasta și cu rămasul peste noapte. Cel puțin de când copiii au fiecare camera lui, am reușit să facem asta mult mai des, deși și atunci când împărțeau aceeași cameră și erau mai micuți, veneau colegi de clasă, prieteni, vecini, puneam saltele pe jos și dormeau fetele în pat, băieții pe jos sau invers, asta cât au fost foarte mici. Cam din clasa 5-a, dacă au avut musafiri în vizită peste noapte, au dormit fetele cu fetele, băieții cu băieții. Dar eu am fost deschisă la experiențe de felul acesta și copiii mei destul de des pleacă și în aceeași măsură și primesc musafiri. Eu am fost deschisă la această experiență, dar desigur și aici trebuie nuanțat și cred că o să discutăm asta. Cristina? Pe mine singura chestie care mă deranjează, pentru că și ai mei toți au interacțiuni de felul ăsta deja destule la activ, este faptul că nu prea dorm când merg. Nu e altceva să mă deranjeze. De altfel, aș spune că ăsta este un minus. Copiii stau de vorbă, de glume, de șușotel și de regulă când se întorc sunt neodihniți și se vede lucrul ăsta. Însă aș vrea să punctez și beneficiile pe care eu le-am constatat. Mâncărurile pe care acasă nu le mănâncă, le consumă pe unde merg și deși noi insistăm, nu vor nici măcar să guste, da? Însă când merg pe la prieteni, pe la cunoștințe, spun, mi-a fost rușine să refuz, da? Deci asta e un lucru pozitiv, aș spune că descoperă. Plus că au ocazia să vadă și alte obiceiuri. Și astfel tu te pui de acord cu părinții celorlalte familii? Asupra meniului, câteodată, să introducă și niște brocoli. Nu, la noi brocoli nu este o problemă, îl mănâncă foarte bine și acasă, dar pot fi alte alimente. Un alt aspect este obiceiurile. Văd obiceiuri noi. Cum face familia respectivă altfel? Rutinele zilnice, nu știu, cum se spală vasele, cum se întâmplă lucrurile și mă gândesc că este un schimb plăcut, o interacțiune plăcută în care să descopere lucruri noi, să vadă că și alte familii au reguli. Mie asta îmi place. Știi, am descoperit că și la X fac așa sau nu fac așa. Mie îmi place și când vin acasă și spun, n-am dat seama că tu chiar ești o mamă bună. Da. Prin comparație. Este și asta o fațetă. Da, sigur, da. Sunt multe beneficii, dar trebuie să ținem cont totuși de anumite lucruri care sunt foarte importante. Și anume mă refer în special la chestiuni ce țin de siguranță. Asta voiam să vă întreb și la ce ar trebui să fim atenți și care sunt criteriile după care ar trebui să hotărâm dacă le permitem sau nu copiilor să meargă peste noapte într-o altă familie, într-o altă casă. În primul rând, pentru mine un criteriu a fost și este să cunosc familia respectivă foarte bine, pe ambii părinți.
da? Nu doar mama copilului și pe tată să nu-l cunosc sau invers. Da? Deci să știu la cine merg. Să fie niște persoane de la care să mă aștept că îmi pot da un feedback, să-mi dea un mesaj, să-mi spună că, nu știu, a făcut o prostioară sau dacă se întâmplă ceva, da? Adică să fie o persoană cu care să pot comunica ușor, cel puțin, să zicem, mama din familia respectivă. Și apoi să știu foarte clar că și copilul la care merge este un copil cu care copilul meu are o relație și de la care cumva are ce câștiga în urma acelei relații, adică nu vreau să par că sunt foarte speriată de ideea aceasta, dar cunosc și am auzit de foarte multe cazuri în care în astfel de situații s-au întâmplat și lucruri nepotrivite. Și acum mă refer la chestiuni ce pot să țină de partea sexuală sau pot să țină de consumul unor substanțe nepotrivite. Și atunci e foarte bine să fim totuși atenți. Înțeleg cumva teama doamnei care a trimis mesajul. Pentru că nici eu nu știu dacă aș avea încredere să-mi las copiii să meargă în vizită la un coleg de clasă dacă nu știu nimic despre familia lui, de exemplu. Sau dacă acolo sunt mai mulți copii pe care iarăși nu-i cunoști. Da, degeaba cunoști unul dintre ei, știi că este cât de cât ok și are o familie. Și nu știi cine mai locuiește în casa aceea. Poate să fie un unchi, un bunic, un frate mai mare care să aibă anumite obiceiuri și care să îl pună pe copilul tău la un anume nivel de risc. Și atunci trebuie să știi foarte bine și să cunoști serios locul în care va dormi copilul peste noapte. Din punctul acesta de vedere, dacă există un semn de întrebare sau un risc, mai bine îl aduci la tine acasă pe prietenul lui dacă vrea neapărat să experimenteze, nu știu, să stea peste noapte, dar dacă nu știi exact unde se va duce, în ce condiții va dormi, cu cine mai este în casă, mai bine să fii atent. Și dincolo de ce a enumerat Cristina, eu aș vrea să adaug și folosirea dispozitivelor. Dacă există reguli și în familia respectivă sau restricții în ce privește vizionarea anumitor filme, anumitor materiale sau de la o anumită oră, dacă le mai este permis folosirea dispozitivelor, da? Sunt lucruri exact pe care trebuie să le avem în vedere. Sunt riscuri reale, nu sunt imaginare, nu sunt lucruri care se întâmplă și, bineînțeles, contează și vârsta copilului și dacă știe să reacționeze într-o situație de felul acesta sau nu. E bine să pentru că ai adus în discuție regulile. Care sunt regulile pe care ar trebui să le transmitem și mai mult decât atât poate să le impunem copiilor atunci când primesc alți copii în vizită sau când merg la rândul lor peste noapte într-o altă familie? Desigur, contează foarte mult motivul pentru care a venit, de exemplu, într-o vizită la noi acasă, să zicem. Dacă a venit pentru că părinții respectivi sunt plecați și au nevoie să lase copilul peste noapte și a doua zi vor pleca la școală, atunci regula este că se culcă de vreme, că și-au făcut lecțiile înainte, poate chiar îi culcă în camere separate sau îi despart, adică au mai fost situații în care i-am pus pe copiii mei să doarmă împreună și atunci musafirul a dormit singur, tocmai în ideea de a fi sigură că se odihnesc și nu fac altceva. Dar dacă este o întâlnire de distracție, că e vacanță sau că e sâmbătă seară, atunci și regulile sunt un pic mai legere. Ne putem uita împreună la un film dacă vor să stea cu noi, dacă nu îi putem lăsa să se uite la un film sau să mănânce mai târziu sau să facă ceva ce le place până mai târziu, în ideea de a face o mică petrecere, să zicem, cu ocazia asta. Dar, desigur, totuși trebuie să ținem cont de anumite reguli. Adică chestiunile de igienă sunt foarte importante și întotdeauna i-am trimis la duș pe musafirii care au fost la noi acasă și lucruri care țin pur și simplu și de siguranță și de tot ce înseamnă spațiu în care stau și se joacă și apoi dorm și așa mai departe. Spunea Cristina mai devreme că e important să îi cunoască pe părinți, dar dincolo de această cunoaștere, știi cine sunt, ceva. Credeți că înainte de o astfel de întâlnire părinții trebuie să comunice între ei și să se pună de acord asupra regulilor de care spunea Cristina mai devreme? Sau ar trebui să avem încredere în copii și să-i lăsăm pe ei să gestioneze întâlnirea respectivă?
Eu cred că diferă și gradul de cunoaștere și relația dintre noi și părinții, că de regulă invitațiile astea nu vin din senin de la necunoscuți în cea mai mare parte, ci vin de la prieteni apropiați, poate prieteni de la biserică, familii cu care noi am interacționat, au venit la noi acasă, ne-am dus la ei acasă, de regulă cam așa se întâmplă lucrurile și în cazul acesta poate că nu neapărat e nevoie de o discuție în care să notăm liniuțele, dar poate, uite, copilul meu nu are voie la telefon sau nu are voie la calculator sau, uite, nu știu, în perioada asta vreau să fiu atentă la anumite comportamente, mă pot sprijini și cât e la tine să respecte regulile. Cred că o discuție între părinți și întotdeauna copiii noștri, cel puțin, nu acceptă sau declină o astfel de invitație până nu se consultă cu noi. Și noi spunem, o să discutăm cu părinții, că poate invitația a venit din partea copilului, dar părintele nu știe nimic. Asta este, da. Și oricum, între părinți cumva se... Apropo de riscuri, citeam așa de curiozitate cam cum procedează alți părinți din lumea asta și o temere majoră la americani este dacă există arme în casă și dacă sunt puse într-un loc sigur. E în capul listei de îngrijorări, pe lângă cele enumerate de Cristina sau de mine cu dispozitivele, asta este una. La noi, în România, n-aș zice că e cazul să ne preocupăm sau nu punem în capul listei treaba asta, decât dacă e vreun tată vânător unde se duce Dar copilul. pot fi sau altele. Da, exact, pot fi altele. Și am mai constatat o chestiune așa interesantă, că în rândul albilor, în general, în rândul populației albe, în procent de 80% părinții sunt de acord, n-au nicio problemă cu treaba asta. În schimb, procentul ăsta scade puternic în rândul hispanicilor, în rândul populației de culoare. Da? Sunt mult mai rezervați în a accepta astfel de interacțiuni. Poate pentru că au oricum mai mulți copii și e casa plină. Da. Și e casa plină. Da. Și ăsta poate să fie unul dintre aspecte. Deși adică unde încap 5, cred că încape și al 6-lea. Ca exemplu. Da, dacă ar vrea toți 5 să-și aducă cât un prieten în vizită... Pe rând, se face programare. Ar fi mai dificil. Da. Cum abordăm situațiile în care copilul insistă și insistă, iar noi poate că avem motivele noastre pentru care refuzăm, pe unele poate îi le putem transmite, pe altele nu, însă sunt clare pentru noi. Cum gestionăm situațiile acestea cu copiii noștri? Așa cum ne spunea cea care ne-a scris, refuzurile se lasă cu plânsete și certuri. Mai exact din ceea ce a spus cu plânsete și certuri, îmi imaginez că vârsta copilului este mai mică, nu știu, grădiniță, ciclu primar, undeva pe aici, că de regulă când sunt mai mari nu mai reacționează așa cu plânsete. Da, cu doar plânsete cu certuri. și așa, cu certuri, cu alte tachinări și alte aspecte, împotriviri, trântiri de uși, nu știu, altceva, da. Dacă e cu plânsete, e clar că e mai mic și copilul. Da, cumva trebuie să compensezi și am căutat și noi atunci când le-am oferit un refuz categoric într-un sens, să compensăm cu o activitate plăcută, astfel încât să... Facem ceva drăguț împreună, exact. Dacă nu poți să-ți aduci pe cineva la tine sau dacă nu pleci tu undeva. Uite, am spus, nu putem să-l invităm peste noapte, pentru că nu avem condiții sau nu suntem foarte ocupați, dar uite, îl putem invita la prânz sau îl putem invita câteva ore să vă jucați. Se poate face un compromis din acesta încât să fie toată lumea măcar împăcată, dacă nu mulțumită. Oricum trebuie să ținem cont și de vârsta copiilor, pentru că atunci când sunt mai micuți, la grădiniță de exemplu, e destul de dificil să gestionezi, iar eu ca părinte mă simt foarte responsabil când în casa mea este un copil străin. Mult mai atentă sunt și mult mai responsabilă decât dacă sunt doar copiii mei. Cu cât este vârsta mai mică, cu atât mai mult. Exact. Și atunci, uneori, vizita unui copil poate să fie un factor de stres pentru mine ca părinte, pentru că mă gândesc să fie tot timpul în siguranță, să mă asigur că e în regulă, poate, nu știu, e răcit sau are vreo alergie sau îi se întâmplă ceva. Adică sunt mult mai vigilent atunci când este un copil străin în casa noastră și la ce le pun de mâncare, sunt mult mai atentă și așa mai departe. Nu este obișnuit cu spațiu, se pot întâmpla tot felul de accidente. Cade pe scări, nu știu, habar n-am. Da, deci cu cât copilul este mai mic, cu atât pentru părintele gazdă este o grijă în plus. Da. Când copilul este mai mare, grija este legată de ceea ce vor face copiii când sunt singuri acolo. Ce fac ei singuri? La ce se uită? Despre ce vorbesc? Cât vorbesc? E clar, se pot uita la lucruri nepotrivite sau pot vorbi lucruri nepotrivite dacă sunt la școală sau sunt în parc.
dar parcă în casă, după o anumită oră, deja vigilența și creierul intră într-o anumită stare în care ești predispus pentru a fi vulnerabil la lucruri nepotrivite. Deci, cumva, ca părinte gazdă, ai o grijă atunci când ai musafiri. Ai o grijă în plus și o atenție sporită. Da. Aș vrea să te mai întreb un lucru, Cristina, pentru că lucrez cu mulți copii și să întoarcem un pic moneda și pe partea cealaltă. Sunt copii care manifestă temeri sau anxietăți față de acest lucru. Nu pot să petreacă noaptea în altă parte, într-o altă casă sau poate doar departe de părinți. Situațiile acestea cum pot fi rezolvate? Cum pot fi gestionate de părinți? Trebuie să-l punem față în față, să-l aruncăm în bazin? Așa. Contează foarte mult obiceiurile din familia respectivă și eu văd atât de multe familii și așa de mari diferențe și o spun încă o dată și aici și am spus-o în multe locuri. Faptul că noi facem parte dintr-o comunitate religioasă în care avem multe contacte sociale este o mare binecuvântare și un mare câștig, pentru că sunt foarte multe familii, mai ales aici în București, care sunt izolate. Nu au rude, nu au foarte mulți prieteni, poate au ceva colegi de serviciu, dar nu au niște relații apropiate și atunci și copiii lor sunt destul de singuratici și nu au foarte multe activități. Și sunt copii care, într-adevăr, se despart greu, foarte greu uneori de părinți. Și, într-adevăr, în cazul unora dintre ei, nu vorbim acum că nu vrea să se ducă să doarmă la un prieten, că nu asta ar fi o problemă, dar problema este dacă nu vrea să se ducă nici la bunici să doarmă, sau dacă părintele are o urgență și trebuie să-l lase undeva peste noapte la o rudă apropiată sau, în fine, un prieten și copilul nu reușește să doarmă acolo. Din acest punct de vedere, eu încurajez cumva pe cât se poate, desigur, în funcție de specificul fiecarei familii, ca atunci când copilul este mic, să rămână la bunici sau la altcineva peste noapte, dacă este posibil, controlat, ca un exercițiu, pentru că și dacă apare un caz de forță majoră, să te poți baza pe faptul că nu ești legat fizic de copil. Acum, că nu vrea să doarmă în alte case, să zicem că ar fi cea mai mică problemă, dar eu am în terapie copii de 10-13 ani care dorm încă în pat cu părinții și e o problemă să-i mute în altă cameră, nu să-i mute la vecini sau la rude. Și acolo, într-adevăr, vorbim de niște obiceiuri, de un atașament care nu este sănătos și de lucruri care trebuie cumva rezolvate, dar nu neapărat cu copilul, ci cu întreaga familie. Ca o concluzie a acestei ediții, îi lăsăm sau nu pe copii să doarmă în altă parte, să primească copiii în vizită, în ce condiții? Eu cred că primul criteriu ar fi să avem valori comune cu familia respectivă și să fim noi înșine prieteni cu părinții. Adică noi ca părinți să fim prieteni cu părinții respectivi, să știm care sunt regulile unora și altora, astfel încât copilul să fie în siguranță și să nu fie debusolat. Când este deja mai mare și vede alte obiceiuri, poate are mai mult curajul să spună da sau să spună nu. Și aici e foarte important, să aibă curajul acesta. Dar câtă vreme este încă mic, eu zic că trebuie să-l lăsăm, dar în siguranță, la rude și la prieteni cu care avem valori comune. Și înainte de a-l lăsa peste noapte la un copil acasă, eu cred că un test foarte bun este ca acel copil să vină câteva ore la tine acasă. Și tu deja îți dai seama un pic cam cum este copilul respectiv și atunci știi dacă îi poți permite să petreacă și mai mult timp cu el într-un loc unde să zicem că ar fi mai liber decât la școală, de exemplu, dacă vorbim de un coleg de clasă. Vă mulțumesc tare mult pentru prezența voastră și pentru gândurile pe care le-ați împărtășit și cu această ocazie. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru că ne-ați rămas alături până la final și vă dau întâlnire și săptămâna viitoare la aceeași oră. Până atunci însă nu uitați că adresa de e-mail întrenoimamele@speranțatv.ro vă stă la dispoziție. Concluzia emisiunii de astăzi este una pe cât de simplă, pe atât de complexă. Este esențial să comunicăm deschis cu copiii noștri și să stabilim reguli clare atunci când vine vorba de vizitele nocturne. Suntem datori, ca părinți, să fim atenți la nevoile și dorințele lor, dar și la siguranța și bunăstarea lor. Fiecare familie trebuie să găsească un echilibru între a oferi independență copiilor și a-i proteja. Iar dacă suntem dispuși să-i lăsăm să petreacă noaptea în compania altor copii,
trebuie să ne asigurăm că îi cunoaștem pe acești prieteni și familiile acestora pentru a putea sta liniștiți că se află într-un mediu sigur și de încredere. Sunt Ana Maria Sandu, numai bine!